Bine v-am găsit, stimații noștri, la podcastul Împreună cu Sens. Și în seara aceasta avem un invitat, pe pastorul Paul Șerban. Îi spun bine a venit la podcastul nostru. De astă dată vom discuta o problemă spinoasă, tare delicată. Este vorba despre moarte. Paul, ești pregătit să înfrunți un asemenea subiect? Era o glumă cu bărbierul care obișnuia să îi avertizeze pe oameni că viața e scurtă, că trebuie să-și facă datoria, să se pregătească pentru moarte și când a luat briciul și gata să bărbierească, spune, ești pregătit? Și el începe meseria. Da, este un subiect care aruncă năvodul în multe părți și prinde multe idei și mi se pare absolut captivant, chiar dacă este un subiect macabru, durut și vorbește despre finalul nostru ca muritori. El este foarte bine surprins și în artă, și în poezie, și în literatură și mare parte din poeții noștri și în perioada secolului XIX, în mod special la romantici, în mod special la Eminescu, Mai am un singur dor, să mă lăsați să mor, unde vede moartea ca o eliberare. Dar sunt o mulțime de alți poeți care nu merg în același ton și vorbesc chiar cu umor, vorbesc cumva ducând în derizoriu subiectul. Pentru că subiectul este foarte durut. Aș citi doar câteva versuri pe care le avem de la, să nu greșesc, poezia care vorbește despre nu de moarte mă cutremur, ci Alexandrii, nu de moarte mă cutremur, ci de veșnicia ei. Și la un moment dat spune, nu o să-mi pese că pătâiul de-mi va fi pietroi ori pernă, de-mi va putrezi sicriul și găteala de pe mine, arătând că este indiferent că oricum nu se mai poate face ceva și mortul nu mai simte, nu mai este nici simțurile, nici gândurile și nu-l mai interesează de ce va fi dincolo. Dar în același timp spune, ce trudit mă simt sub cruda suferințelor povară, ca să mor, să mă întunec pe vecie prea e crud, să nu mai gândesc nimica, nici să văd, nici să aud, să nu mai privesc văpaia soarelui de primăvară, ori să-mi răcoresc viața la murgit de seară și să ascult pe gânduri doimna trișca de la stână sau duiosul plâns al apei șopotind noaptea pe gârlă. Alexandru Vlahuță, cred că stăteam nesigur de... putem verifica, dar ideea este că în foarte mulți autori, în foarte mulți poeți, apare, la Bacovia în special, apare ca ceva ostentativ, te urmărește gândul ăsta, e apăsător, la el e foarte mult plumb, la alții însă e foarte multă lumină, gândind că dincolo vor intra într-o altă lume și practic vor părăsi sufletele noastre, părăsesc temnița corpului cu plăceri, cu lucrurile triviale din lumea noastră. Și putem urmări la o mulțime de alții și filozofi și poeți toate gândurile acestea. La Marin Sorescu apare chiar puțin hasliu, unde este varza cu carne mai bună decât pe mormintele străbunilor noștri. Și poate atingem subiectul ăsta când ajungem la ritualuri, cum au pornit ele, cât sunt de curate, cât de eficiente sunt și cât de amestecate sunt cu multe nuanțe, reminiscențe din păgânism. În mod sigur vom atinge și această latură, ne vom referi și la ritualurile de înmormântare, dar aș vrea să te întreb acum, după dizertația aceasta poetică privind și latura sinistră, dar și modul optimist în care te poți raporta la acest eveniment, de fapt ce este moartea? Eu aș pune un reper care nu poate fi separat de subiectul ăsta.
În Biblie avem creația ca fiind explozia de bucurie, de energie, deci ebraiștii cu state vechi în domeniul studiului ebraicii spun că muzicalitatea și modul în care se citește, se intonează, efectiv îți sugerează emoțional o explozie care s-a produs prin energia degajată, prin să fie lumină, prin toate care s-au făcut și inclusiv crearea omului. Ce este moartea? Reversul creației. Și interesant este că în Biblie avem un revers al creației. Potopul este un cluster, un domeniu foarte important care arată cum sistematic diavolul parcă a vrut ca din nou să nu mai fie nimic pe pământul ăsta. Dacă la început prezența lui Dumnezeu înseamnă ordine, apele sunt de o parte, uscatul, cerul, luminătorii, noapte, zi, Dumnezeu le pune pe toate în niște legi. Prezența lui Dumnezeu înseamnă viață, binecuvântare și ordine. Retragerea lui Dumnezeu din creație înseamnă moarte. Deci este un proces care marchează despărțirea de Dumnezeu. Potopul a însemnat ca apele din nou să fie împreună, chiar așa începe Biblia, apele erau peste ca un întins, nu era nimic, era haos, pământul era pustiu și gol. Ideea de haos, de ceva care nu e. Iar potopul a făcut din nou haosul ăsta. Deci moartea este ca un potop, este poate spus așa tot poetic, dar este întreruperea vieții, este încetarea de a mai fi conectat cu sursa vieții, cu Dumnezeu. În fața acestei ruperi a relației, a descompunerii, a opusului vieții și a opusului creației, care este impactul psihologic? Și ne putem referi și la cei care sunt în cauză, care sunt pe patul de moarte, dar și la aparținători, cei care asistă și sunt legați afectiv de cel care urmează să intre în acest proces de putrefacție, de descompunere. Da, este... Dacă aș reveni din nou la descrierea în versuri, la Blaga, spre exemplu, care a fost și filozof, mai mult filozof dar și poet, dar în versuri, ce să spunem de Ionuț Strivescu, Rola de minunea lumii, care este practic o declarație explicită că sunt anumite lucruri care nu pot fi cunoscute prin știință. Știința adevărată recunoaște că are niște limite. Și de acolo fie intuiția, credința sau alte forme de cunoaștere care sunt la fel de valide ca știința, chiar dacă ele nu au aceleași instrumente de a dovedi. În partea aceasta psihologică există, spre exemplu, la egipteni gândul că o parte din suflet este eliberată, partea aceasta care ține de spirit, de psihologic, și vedeau asta ca o eliberare. Pe de altă parte, psihologic, pentru defunct biblic, nu mai există o gândire psihologică să mai aibă durere, remușcări, că nu a făcut ceva în viață. Sau pentru cei care sunt practicanții doliului, care deplâng pe iubiții lor, pe străbunii lor, există un impact foarte puternic. Specialiștii cotează despărțirea de cei dragi ca fiind boom-ul, impactul cel mai puternic asupra părții psihologice a omului. Și desigur, dacă aici există și credințe la care se raportează practicantul doliului, credințe care pot să amplifice durerea sau credințe care pot să facă să privești moartea cu încredere, că până la urmă viața nu este controlată de noi într-o mare parte. Nu mergem neapărat pe ideea că ce ți-e scris în fruntea se întâmplă, dar Biblia spune că zilele noastre sunt numărate și sunt în mâna lui Dumnezeu. Asta arată și încredere în El, arată și supunere față de faptul că suntem muritori. Mi-ai vorbit despre felul cum descrie moartea Biblia
cum a privit-o poporul Israel, dar cum a fost ea cunoscută în popoarele care înconjurau Israelul. Mă refer îndeopște la egipteni, în mod principal la ei, dar și la babilonieni, la greci și poate chiar și la romani, având în considerație că ei au dominat lumea în timpul Domnului Iisus Hristos. Da, la egipteni exista practic tot ce se întâmplă în zona de care discutăm poate fi încadrat la cultul morților, care însă are diferite nuanțe de la un popor la altul. Eu aș sublinia aici ideea că ar trebui să ne verificăm foarte bine practicile noastre, pentru că observăm că ele nu sunt ancorate într-o normă, într-un canon, ci ele sunt atât de volatile și chiar și în același popor există variații de practici de la o zonă la alta, ceea ce arată că noi suntem tributari la ce spun alții și la ce spune lumea, cultura în care trăim și asta ne face să fim foarte subiectivi, să fie foarte volatilă credința noastră. La egipteani exista chiar o carte a morților în care erau prescrise toate cele care trebuie făcute. Interesant e cum de multe ori sunt combinate tot felul de idei, unele valoroase, interesante. Cu toții aprobă ideea asta că suntem muritori și că avem nevoie de o pregătire pentru ziua aia, indiferent în ce nuanță este. Dar la egipteni se făceau pregătiri, exista chiar o dorință de imortalizare a vieții, ceva de genul cum este astăzi, nici nu mai știu amănunte de Lenin, știu că era ținut, îngrijit și scos, vizitat muzeu în scop turistic. Și mumificat, da. Da, deci asta este tot dorință de a eterniza, deci anumite valori, anumite credințe care sunt în forma asta de a face ca viața, între ghilimele, să mai fie prezentă, chiar dacă persoana e decedată. După modelul lui Tutankamon. Da. Și la egipteni exista chiar credința că în viața de dincolo există anumite persoane, deci faraonul putea să-și ia slugile cu el, erau și slugile pregătite, pentru că în viața de dincolo aveau și acolo activități, aveau și acolo o altă viață pe care o considerau superioară. Interesant este că s-a găsit și interesant spun că aplicația pe care o putem face s-a găsit grâu în mormintele egiptenilor. După mii de ani, semințele acelea au fost puse în pământ, li s-a creat condiții și germenul a lucrat mai departe. Viața și-a păstrat și combinația asta de cult al morților și cu germenii care erau acolo și nu s-au deteriorat, în timp ce mumiile, chiar dacă au fost chiar procedeul de mumificare, era tot o dorință de a prelungi, de a păstra mai mult între noi. Cum se face astăzi la americani, plătite mormintele înghețate, mormintele care sunt... Criogenare, da. Da, dacă știința va descoperi un vaccin și va rezolva problema, măcar să mai aibă un punct de plecare, să mai aibă materie primă. Da. Socrate, în clipa morții, era fericit, a băut paharul de otravă și a spus, gata, acum mă eliberez de trupul acesta carnal, păcătos, supus putrezirii și sufletul meu se poate înălța în eter. Există această concepție dualistă și antagonică între două componente, trup și suflet. Trup muritor, suflet nemuritor. Care este părerea ta în această privință? Conceptul acesta dualist este unul dintre conceptele care a făcut
prăpăd în gândirea, chiar dacă de la greci avem foarte multe cuvinte, discipline și grecii au marcat și gândirea modernă. Elemente de cultură, da. Da, și terminologia în medicină și în foarte multe. Însă, de la ideea lui Platon că există o lume reală și o lume aparentă, baba Rada când se duce cu Olicica la tămâiat, fumegând, nu știe că plătește tributul lui Platon, care a livrat această poveste, care a prins foarte bine. Vrei să spui că elementele acestea au pătruns și în creștinism? Da, deci ele sunt de multe ori combinate încât nu le identifici. Pe de altă parte, au fost convertite, au fost botezate. Spre exemplu, când eu am trăit experiența asta, să văd ce înseamnă când o biserică asimilează un pluton, însemnând zeci, sute de membri care au avut o altă credință și după aceea să vezi cum se metamorfozează fața bisericii, deși au fost convertiți și au aderat la dogmele, la doctrina bisericii, totuși reminiscențe din credința lor, dacă un om a fost 40, 50, 60 de ani, a înjurat, a băut, el vine cu o tară, el vine cu o diferență pe care o păstrează chiar dacă a acceptat niște învățături. Hai să ne gândim puțin ce a însemnat încreștinarea Imperiului Roman, ce a însemnat ca o avalanșă, deci un imperiu întreg să devină creștin. Păi a însemnat că transformarea nu s-a făcut miraculos peste noapte și a însemnat că foarte multe obiceiuri care erau în practica credincioșilor, să zicem în câteva cuvinte, inclusiv la egipteni, fiindcă discutam mai devreme, cultul Ra, închinarea la soare. Închinarea la soare era, în cultul mitraismului, era simbolul luminii, solstițiul de iarnă, solstițiul care arăta că soarele învinge. S-au confruntat însă cu bariera pe care au pus-o creștinii. Păi stai puțin că noi nu ne închinăm la soare, soarele este o creatură, noi ne închinăm la creator. Și atunci au schimbat modul de raportare, pentru că trebuia să pui într-o formă credibilă, au schimbat raportarea la închinarea la soare, vorbind despre faptul că Hristos a declarat pe sine lumina lumii. Și că noi, de fapt, avem o mică iconiță care ne trimite la lumina lumii. Și uite așa, spre exemplu, chiar în bisericile tradiționale, când un turist vine într-o localitate și are harta, dar n-are busola, se uită după cruce. Unde e crucea? Știe că biserica este cu altarul spre răsărit și credinciosul, când intră în biserică, de fapt, orientarea nu este arătând și dogma, nu doar topografia și cum a avut locul, arătând asta că el respectă închinarea la soare. Merge spre lumină. Mers spre lumină, care este și la cultul morților, pentru că lumânarea pe piept și lumânările folosite în păgânism până în anul 300 erau folosite până ca acești păgâni să intre în biserică, foloseau utilitar lumânările, adică aveau nevoie pentru că ei făceau înmormântările din mai multe motive, le făceau noaptea. Pe răcoare, pe întuneric, era și o credință cu spiritele, cu întâlnirea cu spiritele, mai multe reminiscențe din păgânism, au fost atunci transferate, că lumânările nu renunțăm la ele, că noi le-am folosit. Atunci ce le găsim scop? Păi Hristos e lumina lumii și noi punem o lumină aici arătând că mergem spre lumină. Și uite așa, diferite concepte au fost redefinite ca să fie mai ușor acceptate în creștinism. Pentru că era foarte greu ca să schimbi credințele de bază ale celor oameni care le-au practicat o viață întreagă. Și atunci au vrut să rămână cu ele, au înțeles că Hristos este viața și este lumina lumii, au mers la el, dar nu au făcut schimbările necesare, ceea ce pentru creștinism este destul de păgubos. Cum privește Biserica Adventistă acest fenomen? Aș putea să zic că este pe înțelesul oricărui om, al oricărui copil, că e foarte simplu. Hristos a spus-o, nu altul, și putem să spunem cu autoritate că este singurul din tot ce înseamnă religie, pe lângă alți învățători,
Iisus Hristos nu este doar un învățător, este Cel care a trecut prin iad, a trecut prin moarte și are autoritatea să spună eu sunt învierea și are autoritatea să vorbească despre subiectul morții. Când a spus Lazar, doarme. Toți ceilalți au spus, Doamne, păi stai puțin, dacă, ca și când erau în derută. Iisus s-a prins, păi n-au înțeles că eu le spun că așa cum trimis copilul, nepotul, la culcare și zice, hai du-te la culcare, că dimineața te scol eu și te duc la școală. Așa Dumnezeu pentru oameni, pentru copiii Lui, că suntem creația Lui, Dumnezeu spune, mergi la culcare și te voi trezi. Ce înseamnă la culcare? Poți să dormi într-o cameră, intră cineva să ia ceva de acolo, întreabă, băi, scuze că te-am deranjat. Păi n-am simțit nimic. N-am știut că ai fost prin cameră. Nu suntem conștienți în timpul somnului. Și Iisus ia imaginea asta a somnului, în care nu mai avem funcții conștiente, chiar dacă sunt anumite procese, dar ele sunt din partea subconștientă, că visăm sau... Dar ia imaginea asta și o prezintă, cum a vorbit el în parabole, că moartea este ca un somn. Când cineva a încheiat, este obosit și urmează să se trezească. Acum ce este interesant că și în credințele majoritare este parțial din adevărul ăsta, în sensul că în ortodoxie se crede că va fi o judecată și că judecata asta trebuie să te găsească corect înaintea lui Dumnezeu și că va fi o eliberare pentru cei care au fost buni înaintea lui Dumnezeu și au trăit viața corect. După spusele Apostolului Pavel, 2 Corinteni 5:10, toți ne vom înfățișa înaintea Lui să dăm socoteală de tot ce am făcut, de când ne-am născut până când am murit. Asta este concepția biblică. Cât suntem în viață și suntem conștienți, asta contează. Fapte pe care le-am făcut pe când eram în trup. După ce am murit, nimic nu mai poate schimba destinul veșnic. A afirmat că moartea este un somn și că este o stare de inconștiență a celui în cauză. La ce te referi? La trup sau la spirit? Cine doarme? Da, deci eu am divagat, puțin scuze. Deci revenind la dualismul ăsta, Platon a spus așa, poți să distrugi pixul ăsta, nicio problemă, el e aparent, e în lumea aparentă, dar ideea de pix nu poți să-mi iei de aici. Deci lumea ideilor este mai importantă. Poți să distrugi trupul ăsta, da, el este aparent. Este într-o lume aparentă, chiar dacă noi iubim lumea aparentă în sensul că suntem materialiști, strângem lucruri și posesiuni. N-a spus și Pavel la fel? Da, numai că Pavel vorbește holistic. La ce mă refer? Tot Pavel spune în 1 Corinteni 5:21 și trupul vostru, și duhul vostru, și sufletul vostru să fie păzite întregi până la venirea Domnului. Nu sunt două? Aici se vorbește și de partea de personalitate. Personalitatea e diferită de ce înseamnă. Așa și Biblia când spune Dumnezeu a făcut pe om din țărâna pământului, l-a făcut partea fizică, organele, trupul, i-a suflat în nări suflare de viață, însemnând scânteia de viață de la Dumnezeu, așa cum avem energie la microfon, la lumină, și energia asta este viața de la Dumnezeu. Și omul nu a primit, a devenit un suflet viu, însemnând că cele două componente fac ca eu să mă manifest ca suflet. Când se anunță, în cutremurul cutare au murit atâtea suflete. Noi folosim, dar nu folosim consecvent. Folosim suflet referindu-ne la persoană, ca însemnând persoană. Da. Iar revenind punctual, deci Biblia nu acceptă dualismul ăsta. Biblia vorbește holistic. Omul e om atâta timp cât este cu cele trei componente. Ca un întreg. O mașină e mașină dacă are volan, dacă are roți, nu că are motor bun și nu are frâne și nu are faruri. O mașină e mașină dacă e funcțională. Pentru privitorii noștri. Dar cu sufletul ce se întâmplă? Cu spiritul ce se întâmplă în momentul morții? Sufletul nu este o entitate de sine stătătoare. Da. Noi nu primim un suflet. În teoriile orientale în general se crede, dar și în teoria platonică și în credințele tradiționale la noi se crede că sufletul, de aici și ideea cu strigoi sau cu anumite ritualuri care se fac special, spre exemplu și spre eliberarea sufletului.
poate o să atingem aspectele legate de ritualuri care se fac la înmormântare și ce scop au ele. În gândirea biblică, sufletul nu este o entitate de sine stătătoare. Omul devine suflet viu dacă este trup și suflare de viață. Privit doar în forma aceasta holistă. Nu mai este trupul care merge în țărâna pământului, cum spune Biblia, din țărână ești, în țărână te întorci. Suflarea de viață se duce la Dumnezeu și Deci suflarea de viață suflarea de viață, care e viața de la Dumnezeu. Ea lui Dumnezeu. Ea lui Dumnezeu. Da. Energia asta când se oprește nu înseamnă că centrala a dispărut. Energia e la centrală, e acolo. Decât că becul nu mai luminează că s-a întrerupt de la întrerupător de undeva. Energia nu înseamnă că a dispărut, este acolo. Lumina, când stingem, nu înseamnă că a dispărut lumina. Nu mai este. Pentru că nu mai sunt cele două, energia și corpul de iluminat. Sufletul dispare. Nu mai este. Nu mai este în sensul că nu mai sunt cele două care alcătuiau împreună ca să fim un suflet viu. În gândirea platonică, sufletul este o entitate care vrea eliberare. Sufletul, gândind că noi trupești ne-am întinat cu patim, cu emoții disfuncționale, cu plăceri, trupul acesta este văzut ca ceva păcătos. De aceea, în timpul în care și Pavel scrie să mâncăm și să bem, adică să ne batem joc de trupul ăsta. Așa se întâmplă când unii ajung la hedonism, la plăceri trecătoare, pentru că ei spun o viață. Dacă trupul ăsta cere, de ce să te abții? Că oricum sufletul de-abia așteaptă să se elibereze. În gândirea lui Dumnezeu nu este așa, în gândirea biblică. Trupul acesta este un locaș al Duhului Sfânt, unde gândurile, tot ceea ce facem, tot ce procesăm, orice faptă, orice activitate, influențează și celelalte, și destinul. Înțeleg mai bine acum afirmația din primul nostru podcast: veți cunoaște adevărul și adevărul vă va face liberi. Să ne referim acum, ceea ce ai și amintit, la ritualurile de înmormântare, pornind din antichitate și până în zilele noastre. Eu am avut o profesoară la Cluj, la Babeș-Bolyai, care și-a făcut doctoratul și m-a provocat subiectul pe care și l-a dezvoltat la disertație. Cred că se numește și poate fi găsit doctorat pe ritualurile de înmormântare și efectul lor asupra practicantului. Fabulos subiect. Ea a pornit de la ipoteza că, da, ceea ce crede omul, nu spun că el crede bine sau rău, poate să creadă. Fiecare om are niște credințe, că sunt funcționale, disfuncționale, dar are o coloană vertebrală după care își ordonează viața. Noi suntem plini de defense, de gânduri, de dorință, de stimă de sine. Toate astea sunt bazate și strânse pe o coloană psihologică în viața noastră, în care avem și niște credințe de bază. Credințele alea pot fi, așa cum am zis, izvorul lor să fie din cultură. Eu am trăit într-o zonă de creștini, altul a trăit în Tibet, altul a trăit în Egipt și a absorbit cultura respectivă. Dar, repet, cât de subiectiv suntem dacă noi plătim tribut culturii și nu există un adevăr care transcende. E adevărat, subiectul ăsta este deranjant pentru mulți când astăzi se vorbește de adevăr, bucățele de la fiecare, un adevăr pluralist, fiecare are dreptate în felul lui și nu trebuie să crezi că tu ai. Ori în probleme de viață și de moarte, eu cred că ar trebui să fie o autoritate și autoritatea, am spus-o, unul singur a trecut pe acolo să ne spună cum e. Revenind punctual la problema asta, profesoara Bianca Macavei aduce în discuție faptul că tot ansamblul ăsta de procese, toate ritualurile care se fac, au un singur scop: să anestezieze durerea. Impactul morții este atât de mare, așa cum am spus de poetul de la început. Este atât de mare și atât de durut. Bacovia îl vede plumburiu. Blaga spune, nu ne apropiem, e prea sacru, e prea doar, nu strivesc corola, deci nu mă bag, decât admir și mă uit la misterul ăsta și ce e necunoscut devine un necunoscut mai mare și lasă așa necunoscut și admiră necunoscutul ăsta cu uimire.
Acum fac paranteza aici și poate asta ar fi fost notă de concluzie, să zic așa. Creștinismul a avut ceva ce, din păcate, nu mai are astăzi. Creștinismul a avut rampa de lansare, uimirea că moartea a fost înghițită de biruință. Când primii creștini au văzut mormântul gol și au demarat în forță să spună și altora despre ce înseamnă faptul că Iisus a rezolvat problema morții, nimic n-a mai oprit creștinismul. Și farmecul ăsta a fost puterea creștinismului, care chiar în fața morții, în fața persecuției, ei au putut să spună: pentru noi nu este o problemă că ne aruncați la fiarele din arenă, că ne decapitați, că ne ardeți pe rug. Noi ne închinăm celui care a spus: eu sunt învierea și viața, celui care a spus că are cheile mormântului. Referitor la ritualuri, sunt o mulțime. Am crescut în zona în care suntem și mi-aduc aminte, știi, în copilărie, cred că mai sunt și acum practici. Spre exemplu, se deschideau ferestrele în camera, în sufletul, parcă, nu? Sufletul. De asemenea, se acopera oglinda, cumva sufletul să-mi fie. priveghi. Da. Apoi trecerea Vămii. Da, dar și pe sub coșciuc se trecea ca o jertfă, se trecea cocoșul. Da. Multe par așa hilare, adică nici nu înțelegi semnificația exact și chiar dacă sunt practici care sunt folosite, ele la un loc, tot ansamblul ăsta creează satisfacția că știi ce ai de făcut, îți creează o ordine și noi ne hrănim. Spre exemplu, fac paranteză aici, se spune că în depresie există, să zic așa, un filon care alimentează depresia. Eu nu mai cred că sunt în stare de ceva. Și atunci terapeutul are rolul să se ducă la sala motoarelor, să-i dovedească: uite, aici energii, tu poți să rezolvi probleme. Și îl învață să rezolve probleme. Și interesant că pe măsură ce pacientul, clientul învață să rezolve probleme, nu mai vrea să iasă din casă, vede că poate să iasă și are anumite exerciții, din rezolvarea de probleme începe și se ridică tonusul. Cam ceva de felul ăsta este și în fața morții. Eu am de rezolvat niște probleme, că este de 3 zile de la Trinitate, că este de 12 zile de la Apostol, că este de 1 an, de 7 ani și acolo se curățește sufletul, că se pune găleata cu apă și cu prosopul la intrare când vine omul la pomană. Păi aia nu este găleată de igienă. Că se poate spăla omul cu un șervețel sau vine deja la masă, știe, și aia este găleată ritual. Deci acolo este cum era la templu, cum era la anumite ritualuri din vremea. Deci sunt o mulțime de lucruri care, când sunt cu toate ansamblate, eu am fost martor la astfel de ocazii când am văzut că persoane care au participat aveau o suferință așa de mare încât au leșinat. Aceleași persoane, puțin mai târziu, le-am văzut într-un conflict, deci dacă nu eram să știu de evenimentul de acolo, nici n-aș fi crezut că sunt cei care sunt în Casa de Jale, pentru că se certau cum să fie lingurile, cum să fie tacâmul, cum să fie meniul. Și atunci am învățat o lecție, m-am simțit așa puțin, nu exagerez, ca Dumnezeu, în sensul că mă vedeam deasupra celor și analizam situația puțin la rece. Deci cei care erau leșinați, acum îi văd supuși unui conflict atât de aprig să dovedească fiecare care are dreptate și că așa trebuie meniul și nu în altfel, să nu ne facem de râs și așa mai departe. Și concluzia mea a fost atunci că în creierul lor sărmanii era o suferință atât de mare încât creierul a spus: nu se mai poate, dați-mi altceva de făcut. Și ca să nu fii haios că ai divagat de la subiect, subiectul era același, era pomana, era subiectul morții, dar măcar creierul s-a refulat într-o temă puțin mai accesibilă, un conflict, decât confruntarea direct lângă coșciug și pierderea ființei dragi. Ai vorbit despre tradiții, despre superstiții care au rolul creierii unei iluzii ca să te facă să depășești, ca un anestezic, să depășești momentul respectiv, o traumă puternică. Printre cele mai mari factori stresori este moartea și mai ales a celor
dragi și foarte, Apropiați, da. foarte dragi. Dar nu cumva toate acestea, și în Egipt, și în Antichitate, și acum la noi, la români, se leagă de credința religioasă, de tocmai în credința aceasta într-o dihotomie, într-un suflet care trebuie însoțit mai departe ca să atingă stadiul de karma, de nirvana. Da, la catolici, interesant că, deși până la 1054 vorbim de o biserică unită, Da. au existat în fiecare biserică și a avut, să zic, reformatorii sau dogmaticii care au ținut o altă direcție și e adevărat și schisma în sine a fost un proces întreg și cum s-a ajuns aici datorită diferențelor care deja erau acolo de multă vreme. Dar interesant că la ortodox s-a păstrat, să zic, mai aproape de adevăr, în sensul că se crede într-o înviere, se crede că judecata este importantă și că faptele contează. La catolici este puțin mai confuz, în sensul că se vorbește și de purgatoriu. Și purgatoriu cred că este o invenție a celui care este autorul morții, în sensul că el știe că dacă noi avem o temă de rezolvat, spus direct, avem o temă de rezolvat, problema morții. Pe asta o poți rezolva cât ești în viață, să te pregătești pentru moarte. Și diavolul știe așa, dacă reușesc să-l păcălesc ca toată viața, să n-aibă habar de ce va fi, cum va muri el, este ok. Și atunci cum îl păcălește? Păi spune că, de fapt, dacă ai ratat ocazia asta, mai ai o șansă în purgatoriu. Însă aici tu transferi problema pe mâinile altora. Alții se roagă pentru tine, alții fac pomeni, alții fac ritualurile pentru tine. De ce ți-ai lăsat o problemă de viață și de moarte pe mâna altora? Plus de asta, nu este biblic ca să lași pe partea aceasta. Practic, ziua morții marchează, dincolo nu mai este nimic. Purgatoriu este o anticameră de pregătire pentru rai și acolo mai sunt o mulțime de lucruri de făcut ca Dumnezeu în mila Lui să accepte totuși să treacă în rai. La ortodox și, într-adevăr, ritualurile astea sunt combinate tot cu credința asta că sufletul este nemuritor, pentru că de-aia se pune apă, se dă hrană și se oferă toate lucrurile. Și Pomenile în sine tot rolul acesta l-au. le-au și ca rol, Parastasule. le-au și ca rol de ospăț comunitar, le-au și ca, să zic, ofrandă pentru cei morți și, desigur, ele sunt o milostenie, adică faci bine, chem pe niște oameni, sunt și acolo, cum spuneam, un ospăț comunitar. Dar aș spune aici, ziceam mai devreme de Marin Sorescu, cum în poezia la Lilieci, foarte interesant, îmi asum paternitatea acestui comentariu, la școală n-am știut, dar târziu reflectând la Lilieci, numele este așa pentru că așa se numea cimitirul unde a fost Marin Sorescu, se numea la Lilieci, dar se numea la Lilieci pentru că liliacul este un mamifer mai ciudat, adică zboară și de obicei sunt și credințe că se agață în păr, că eu n-aș avea o problemă cu asta, dar sunt legende, superstiții și este la limita, este în partea asta ocultă cu spiritele, că apare noaptea, că te sperii de el, că e în cimitir și la Lilieci, are și conotația asta. Dar are și partea finală în care poetul în artă se permite asta, el zice, dar unde miroase liliacul mai frumos ca la cimitir? Făcând aluzie că atunci când ieșeai din cimitir era un liliac înflorit. Și atunci deschide raza asta de speranță, că totuși te poți duce și să fii în contact cu subiectul morții și de la el, interesant, pomenile la origine se făceau deasupra morților. Și îngropau morții, se așezau acolo, venea preotul, venea țărcomnicul, le făcea deslegarea, copilașii și toți săracii și cei care erau acolo se bucurau de masă. Și Sorescu pune în versuri unde e masă mai bună ca în cimitir. Adică rămân și niște amintiri în... Da. Am asistat de curând la câteva înmormântări și am observat că pe lângă durerea care o trăiesc aparținătorii
față de ceea ce s-a întâmplat, un apropiat al lor a decetat, a încetat din viață, se mai adaugă și o durere, o povară pe care trebuie să o ducă mai departe. A fost foarte greu să-l însoțească pe ultimele 100 de metri, pe patul de moarte, fiind suferind. Apoi i s-a transferat o altă povară, cum să îngrijească de el, de mort, ani și ani de zile, pentru ca sufletul lui să ajungă în rai. Nu pot să fac nicio concluzie, operatorii noștri, Andre și Marius, ne somează că timpul a trecut, trebuie să închidem podcastul de astăzi, dar vă promit că vom continua această discuție spinoasă, dar în același timp, cum a făcut-o Paul, să fie foarte atractivă, privind și din punct de vedere al Bibliei, al protestanților, raportați la aceste evenimente. Pe curând!